de omană pentru că mă refer la joc. Primele două sferturi, mai puțin sferturi 2, ultima parte, scătările noastre au jucat foarte slab, datorită faptului că probabil au crezut că vor câștiga meciurile și data trecută, pe prima de care am câștigat la pauză le-am explicat că nu este așa cum consideră ele. Orice adversar nu se lasă învins, mai ales într-o situație în care valorile sunt egale, din punct de vedere valoric, și 10 puncte nu sunt greu de surmontat. Setul 3 a început mai greu, dar pe parcurs, datorită unei apărări exacte, atunci a adus și atacul. Ce jucătoare ați remarcat? Pe Monica și pe Larisa, plus celelalte trei jucătoare, patru care au jucat, care și-au adus aportul fiecare. Prima șansă la calificare. Teoretic avem prima șansă, ca să știți că nu este ușor. Echipa este foarte bună. Eu am mai spus-o. Echipa noastră, din punct de vedere valoric, este pe locul 4 sau 5 în acest moment. Are satul mare un complex față de aici? Probabil că nu. Probabil că nu. Se poate spune că și de-am fășit eu am pierdut meciul? Nu, nu. Nu, pentru că tot Anfrișeriu a fost și primele două sferturi și jucătate pe margine jucătoare. Și, cum să spun, puțin, eu știu, ambiția și încrederea în jucătoare pe care eu la pauză le-am dat, că nu este tot ce. Meciul 2 e lăsat în mare, cum vedeți? Meciul 2 va fi foarte scurt. Nu se știe care va fi. M-aș bucura să fie al 25-a victorie consecutivă. Asta a fost a 24. Spune că ați pierdut astăzi pe mâna voastră. Am pierdut pe mâna un joc extraordinar de agresiv a fetelor de la Arad, în sfertul 3 mai ales. Le felicit că au asemenea determinare, dar nu prea înțeleg peste limita regulamentului. Dar a fost un joc destul de bun ca și angajament, ca și tehnico-tactic. Nu, ca și tehnic, a fost joc prost, ca și tactic. Domnul Moraru a reușit să facă tot ce trebuie. Vă reproșați ceva după meciul de azi? Nu, o să mă uit pe casetă și văd atunci, n-am ce aduce la cal. Îmi reproșez multe, fetele ar trebui să-și reproșeze contratacul liber cu coșul și lipsa de determinare. Nu se poate că iei un pumn în cap și un cot în gură și așa mai departe să nu reacționezi la fel. Are aici prima șansă la calificare? Evident, abia de la început prima șansă, prin poziția pe care au avut-o în clasamentul anul ăsta și prin